Bruxismul nu este un obicei, mai ales când nu este conștient. Este însă o afecțiune care ne poate afecta sănătatea prin complicații pe care le determină. Acestea variază de la simpla deteriorare a smalțului dinților și până la apariția durerilor de cap sau ale maxilarului. În cazuri mai complicate, însă și articulația temporomandibulară are de suferit. Deși nu se vindecă neapărat, în cazul adulților, bruxismul poate fi ținut sub control. Una dintre soluții este purtarea unei gutiere, mai ales în timpul somnului, când încleștarea sau frecarea dinților nu pot fi controlate. În cazul în care dinții sunt deteriorați, aceștia pot fi remodelați cu ajutorul unor coroane dentare. Nu în ultimul rând, ar fi bine să lucrați la cauza lui, mai ales dacă este vorba despre depresie sau anxietate.